Deja în câteva minute vei fi transportat în arena spațială unde vei juca laser tag. Pentru a face acest lucru veți avea nevoie de un set de gaming care constă dintr-un blaster și o vestă. Puneți vesta astfel încât cablul să fie din spate, strângeți cu relele laterale. Pentru a trage un foc, trebuie să țineți blasterul cu ambele mâini. Pe ecran puteți urmări numărul de muniție, statistici de joc și unități de sănătate. Dacă rămâneți fără muniție, apăsați butonul de reîncărcare. Pentru a schimba arma, apăsați și mențineți apăsat butonul care luminează roșu. Setul de gaming are 4 zone afectate: piept, umeri, spate și blaster. Dacă ești rănit, vei pierde temporar capacitatea de a trage, dar vei rămâne invulnerabil la împușcături. Când rămâneți fără sănătate, veți auzi un sunet, precum și o vibrație puternică în senzorul spinal al setului de gaming. Aceasta înseamnă că ești dezactivat și trebuie să te întorci la bază pentru a te recupera. În unele scenarii, ești reînviat după câteva secunde. Trusa ta are superputeri unice. Pentru a le folosi, țineți apăsat senzorul central al vestei cu mâna timp de 5 secunde. În timpul jocului este interzis să alergi, să te întinzi, să te urci pe pereți și să faci contact fizic cu jucătorii. Un joc bun.